Bună ziua și bine v-am regăsit la radio! Astăzi suntem la ultima ediție din acest sezon al interviurilor de la teorie la practică. Invitatul nostru de astăzi este domnul Alexandru Grădinaru, prodecan al Facultății de Filozofie și Științe Social-Politice de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua și vă mulțumesc foarte mult pentru invitație! Facultatea dumneavoastră, cred că a noastră, de fapt, ar trebui, cred că, să fac o mărturisire încă de la începutul acestei emisiuni, acestui interviu. Poate mulți dintre ascultători știu, poate alții nu. Sunt parte a acestei facultăți, în ultimii 10 ani sunt în această facultate. Așadar, perspectiva mea poate este un pic subiectivă, din când în când poate o să mai completez cunoscând atât de bine această facultate. Revenim la invitatul meu, domnul Alexandru Grădinaru. Aș începe, poate încercând împreună să plasăm Facultatea de Filozofie în universul facultăților de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza. Unde suntem? Unde ne situăm ca brand? Da, Facultatea de Filozofie și Științe Social-Politice, cu un nume mai simplu la început, Facultatea de Filozofie, a fost una dintre structurile fondatoare ale universității. Încă de la început s-a considerat că această linie de cercetare este decisivă pentru fondarea unei universități și întemeietorii de atunci cred că au plasat filozofia acolo unde trebuie. Parcursul facultății a fost efectiv foarte interesant în timp, însă astăzi, după cum se poate lesne observa din titulatură, ea s-a extins foarte mult. Avem astăzi nu doar o singură specializare ca la început, ci sunt de fapt 7 programe de licență, deci 7 specializări, 12 programe de master și programe de doctorat. Dacă la început, în secolul XIX, aveam câteva zeci de studenți, acum numărăm 2150 de studenți aproximativ, cu 56 de cadre didactice titulare și cu 60-70 de profesori asociați. Deci, în timp, facultatea s-a extins foarte mult și cred că este demnă de toată lauda activitatea pe care ea a desfășurat-o în istoria ei de mai bine de un secol. Da, deja avem niște rădăcini puternice, de unde ne tragem seva, să spunem, și ne modernizăm și ne adaptăm cerințelor actuale din zona sociopolitică. Spuneți-ne care sunt specializările, în afară de filozofie. Da, filozofiei trebuie să-i acordăm dreptul întâietății. Aș zice că e o clasicitate actuală, cea a filozofiei, pentru că nu filozofia e responsabilă cu întrebările și cu spiritul critic, de acolo ne tragem cu toții. Absolut. Dar în timp au urmat dezvoltări, așa cum bine ați menționat dumneavoastră, dezvoltări firești în zona sociopolitică și aș menționa aici secțiile de științe politice și relații internaționale și studii europene, concentrate în mod fundamental asupra realităților politice ale României, dar și asupra locului și rolului României în contextul european, în Uniune și la nivel global. De asemenea, trebuie menționate încă 3 secții din cadrul Departamentului de Sociologie, Asistență Socială. E vorba despre secția de sociologie, preocupată să dezvolte un domeniu iarăși extrem de important, fundamental pentru cunoașterea societății. Apoi, asistența socială este secția la care avem cei mai mulți studenți în facultate. Și ultimul venit în acest departament, secția de resurse umane, care vine să completeze o nevoie de pe piață și în același timp o cerință a elevilor de liceu. La ea se adaugă comunicare și relații publice, este programul de licență de care aparțin și eu și care este cel mai apropiat de suflet și în felul acesta cred că am epuizat toate specializările, nu? Sper că n-am uitat nimic. Nu am uitat nimic. Spuneți-mi cum le faceți atractive pentru elevi. Acum, fac o paranteză, de câțiva ani încoace, există o preferință către studiile tehnice, pentru partea de informatică, pentru acele studii care asigură pe piața muncii
o rată de angajare imediată și sigură. Însă, totodată, cred că orice societate are nevoie și de specialiști foarte buni în științele socio-umane. Așa se ajunge la progres. Dincolo de viața ușoară, mai comodă pe care ne-o fac probabil științele tehnice și specialiștii de acolo pentru a trăi în comunități, pentru a gândi binele comun, pentru a avea politici publice întemeiate, este nevoie, pentru a comunica bine politicile publice, pentru a găsi o armonie în societate, e nevoie și de specialiști din zona socio-umană. Și atunci închid paranteza și revin la partea de întrebare. Spuneți-mi cum promovați aceste specializări, cum devin ele atractive pentru studenții? Avem mulți studenți, am putea avea și mai mulți, sau cel puțin pe anumite specializări am putea avea mai mulți. Cum facem? Cum devenim atractivi pentru elevi? Sunt două chestiuni pe care le-ați ridicat aici. O să încerc să răspund la fiecare dintre ele. La prima problemă aș vedea o complementaritate între facultățile cu profil tehnic, care asigură, așa cum am spus, o bunăstare socială firească. Nu, facultățile tehnice sunt responsabile cu inovarea în planul material și în ceea ce înseamnă progresul uneltelor cu care până la urmă ne conducem viața, noi ca societate. Însă, așa cum foarte bine ați remarcat, este nevoie de specialiști în domeniile socio-umane, pentru că, pe de o parte, armonia socială se construiește plecând de la o înțelegere justă, obiectivă a societății, de la înțelegerea tendințelor care se manifestă în societate și, în același timp, de la implementarea unor politici publice care să aibă justificare și care să ajute societatea să facă un pas mai departe. Ca intelectual mărturisesc apartenența la un progresism moderat, aș spune, dar totuși progresism în care nu sunt convins că un specialist la sociologie, un specialist în relații internaționale, științe politice sau un comunicator pot să aibă o contribuție importantă la creșterea solidarității dintre oameni. Avem mașini mai bune, avem calculatoare mai performante, dar uneori simțim că lipsește un grad sporit de solidaritate care n-ar putea să facă să ne înțelegem mai bine și să fim mai apropiați unii de alții, nu? Într-o înțelegere complexă a diversității și multiculturalismului. Iată, o altă tendință actuală care nu poate fi ignorată. A doua parte a întrebării viza problema promovării, o chestiune într-adevăr redutabilă și ea. Aș spune că încercăm să folosim mai multe canale pentru a realiza lucrul acesta. În primul rând, folosim modalitățile tradiționale prin prezența noastră la zilele porților deschise, eveniment la care antrenăm și studenți de la toate cele 3 niveluri, licență, master, doctorat. Suntem prezenți pe rețelele sociale de câțiva ani, atât la nivelul facultății cât și la nivel de departamente. Avem un site unde încercăm să îi ținem pe studenți aproape de tot ceea ce se întâmplă în facultate. Aș completa eu, dacă îmi permiteți, un site modern, prietenos, realizat și updatat nu de mult. Da, și care, sigur, ca orice site poate să fie modernizat în continuare. Bineînțeles, trebuie să țină pasul, da? Da. Însă aș remarca un lucru mai nou, aș zice, o chestiune care s-a făcut anul trecut și care a avut un succes important. E vorba de o caravană FSSP realizată de studenți. Aici trebuie să le mulțumesc și o fac din tot sufletul. Colegii din Liga Studenților de la Facultatea de Filozofie au venit cu ideea. Ei au propus o schiță de program, o schemă de activități. I-am ajutat prin găsirea partenerilor din licee din diverse județe ale Moldovei și au avut o interacțiune extrem de eficientă și de prietenoasă cu elevii, elevii fiind mulțumiți că discută nu doar cu noi, profesorii, ci chiar cu colegi de-ai lor mai mari, care le-au explicat ce avantaje pot avea urmând una dintre specializările facultății noastre. Așa
Eu cred că aici mai avem și acel proiect de practică, sau de fapt nu este practică, e vizita unor elevi, nu vara, cred că 100 de elevi din medii sociale sau din licee defavorizate, cumva, vin în vizită la Universitatea Cuza, la Facultatea de Filozofie, adevărat, și la Colegiul de la Psihologie, cred. Au cursuri cu profesorii de la filozofie și de la psihologie, deci e o formă de promovare și aceasta, de introducerea unor elevi în universul științelor socio-umane. Continuă proiectul acesta și anul următor? Da, proiectul acesta continuă. A fost o experiență foarte frumoasă. Colegul nostru, domnul conferențiar universitar Bogdan Ștefanache, coordonează acest proiect, care este un proiect de tip ROSE din punct de vedere tehnic, însă e drăguț că elevii au intrat în contact cu universitatea, au avut activități diverse și plăcute la noi și, așa cum bine ați precizat, ei sunt introduși într-un univers simbolic, dar și științific în egală măsură, încât da, proiectul va continua și experiența de succes care a fost în vara aceasta vrem să o repetăm. Studenții viitori, elevii actuali, care au venit în vizită, care mai trec pe la universitatea noastră, noi studenți, ce găsesc la Facultatea de Filozofie? Fiind o facultate atât de veche, găsesc o atmosferă veche, găsesc, știu eu, un spațiu învechit? La ce să se aștepte? Nu găsesc un spațiu învechit. Aici tradiția noastră se îmbină cu aspecte moderne. Sălile noastre au fost renovate foarte recent, avem 15 săli proprii, ele sunt dotate cu aparatură specifică activităților noastre, cu videoproiectoare, cu table inteligente. Există și laboratoare pe specializări, laborator de științe politice, de comunicare, laborator multimedia, laborator de informatică, încât, din punctul de vedere al dotărilor, sigur, întotdeauna există loc de mai bine, e foarte clar. Și însăși progresul tehnic înseamnă... Sigur că da. E clar că progresul tehnic, care, apropo, se desfășoară într-un ritm foarte accelerat acum, obligă orice conducere la a se adapta, însă, din punctul acesta de vedere, sunt mulțumit să spun că avem cu ce aștepta pe elevii de liceu care vor să vină la noi. Și că se vor simți foarte bine și ancorați în realitatea actuală și nu doar și nu într-o lume suspendată filozofică, nu? Sigur că da. Plus că la toate specializările se folosesc aplicații de neoculit astăzi, nu legate de cercetarea socială, cum e SPSS-ul, sunt tot felul de aplicații pe care le realizează la secția de comunicare, de pildă. Studenții creează produse de PR și publicitate, creează afișe, creează filmulețe. La secția de științe politice și relații internaționale creează campanii de comunicare internațională și imaginează situații sau campanii de marketing politic, de comunicare. Deci, practic, avem și o parte aplicativă, cred. La sociologie știu că sunt foarte implicați în cercetări sociologice reale și în partea de design al cercetării și în partea cealaltă, cred că de aplicare concretă a cercetării. Sigur, fac foarte multă muncă de teren. Exact. Cred că la toate specializările există activități în teren în care iau contact direct și aplică, apropo de denumirea emisiunii, de la teorie la practică. Nu, lucrurile acestea sunt aplicate în mod direct, învață să folosească structurile teoretice pe care le-au parcurs la cursuri și seminarii, încât, fără doar ce poate, că din punctul acesta de vedere, eu zic că stăm foarte bine. Cum ar trebui să privim aceste specializări? Cât de teoretice sunt ele la momentul acesta și cât de practice sunt? Eu, din experiența mea, ce observ, studenții de câțiva ani încoace, de 2-3 generații încoace, sunt orientați foarte mult către partea practică, către, dacă se poate, succesul imediat, dar v-aș ruga să-mi răspundeți după pauza publicitară pe care o vom lua imediat.
Am revenit de la teorie la practică. Invitatul nostru de astăzi, vă amintesc, este domnul Alexandru Grădinaru, prodecan al Facultății de Filozofie și Științe Social-Politice. Înainte de pauza publicitară, vă întrebam, domnule Grădinaru, despre cât este practică, cât este teorie în cadrul Facultății de Filozofie, în specializările pe care le-ați menționat. Da, cred că este un raport optim între ele, în sensul că preocuparea corpului profesoral este de a îmbina cele două elemente. Cu certitudine trăim într-o societate cu un ritm mult mai alert decât societatea noi doi, de pildă. Sigur. Încă studenții, în mod firesc, solicită o aplicare a structurilor teoretice pe care le primesc la cursuri și seminarii. Cred că, fără a putea indica un raport statistic, procentual între cele două, cred că preocuparea noastră este să amplificăm dimensiunea aceasta practică la toate specializările, inclusiv la masterat. La nivel de masterat existau deja specializări la care practica de specialitate se făcea, dar vreau să vă spun că sunt specializări noi, de exemplu masteratul de relații publice și publicitate, la care practica, pe lângă cea care exista aferentă cursurilor și seminariilor, va fi sporită începând de anul acesta. Deci, permanent încercăm să ne adaptăm la această cerință pe care studenții și, în general, piața o reclamă. Și să creăm, cred că, și o cultură generală și o bază teoretică pe care să poată fi, știu eu, aplicate alte, nu știu, modele de înțelegere a societății, dar totodată să introducem studenții, asta încercăm să facem în instituții, în locuri în care să exerseze parțial măcar ceea ce învață în mod teoretic. Da, lucrul acesta se realizează deja. Studenții intră în instituții publice, în primării, în prefecturi, în organisme la nivel național sau local, lucrează în companii de resort, da, în firme de specialitate. Avem studenți care lucrează în media, care lucrează în zona companiilor de producție publicitară. Există studenți care creează sondaje, aplică chestionare, la fel cum există studenți care încă de pe băncile facultății, încă din anul întâi, intră în contact cu instituțiile aferente domeniului asistenței sociale. Deci lucrurile acestea se fac. Vorbiți-mi despre parteneriatele de practică, parteneriatele instituționale pe care știu că facultatea noastră le-a realizat în ultimul timp și pe care încearcă în continuare facultatea să și le extindă. Da, am făcut recent o sinteză a acestor parteneriate și avem peste 200 de astfel de parteneriate încheiate deja. Sperăm să multiplicăm numărul lor. Ele vizează domenii extrem de diferite, pentru că și facultatea este mare, cu 7 specializări, de la zona publică, nu, cum e cazul primăriilor sau direcțiilor din primării, până la zona ONG-urilor, a organizațiilor non-guvernamentale, care sunt foarte active în România și la Iași este de asemenea cazul, și în zona companiilor clasice, orientate spre profit a firmelor care cu generozitate ne-au pus la dispoziție locuri de practică pentru studenții noștri. Da, și cred că, fiindcă tot ne găzduiesc cei de la Viva FM, cred că și media, mai ales pentru studenții dumneavoastră de la comunicare și pentru ceilalți, de exemplu, de la științe politice, își deschid porțile, mai ales înspre vară, înspre perioada de practică și au în felul acesta studenții acces la un alt univers, cel în care poate vor lucra la un moment dat. Da, și trebuie să mulțumim pe această cale tuturor partenerilor noștri pentru faptul că și-au găsit timp și energie pentru a-i prinde pe studenții noștri în activitățile lor. Bineînțeles că e și cazul media și cazul celor de la Viva FM, cu care colaborăm de ceva timp și da, mulțumiri pe această cale. Și aici poate ar trebui să
spunem și, nu știu dacă un minus, cât o slăbiciune mai degrabă geografică, poate, de care avem parte și noi, cei de la Facultatea de Filozofie și toate specializările, și anume faptul că instituțiile, mare parte din instituții, multe dintre firme, dintre headquarter-urile firmelor importante sunt la București sau în alte zone ale țării, București, Cluj. Lucrul acesta cred că ne dezavantajează într-un fel, inclusiv, mai ales poate uneori pe noi, cei de pe științe socio-umane, cel puțin pe zona de științe politice, relații internaționale. Nu avem ambasade, nu avem ministere aici, nu avem ONG-uri foarte mari, să spunem, unde să ne trimitem studenții, care studenți, unii dintre ei recunoaștem că se îndreaptă către masterate, unii poate prin București, tocmai pentru multitudinea de oportunități pe care o găsesc acolo. Adică facem tot ce putem să le asigurăm locuri de practică bune, însă avem niște minusuri conjuncturale, cred. Da, aici sunt perfect de acord cu dumneavoastră, fără doar și poate că așa stau lucrurile. Există totuși, pentru a privi partea plină a paharului, oportunități de dezvoltare la Iași. În ultimii ani situația s-a schimbat în bine. Sunt companii multinaționale care au venit și care atrag nu doar pe perioada de practică studenții, ci îi recrutează apoi pentru un job full-time. Dacă acest trend, dacă această tendință va continua, și eu sper să continue, atunci e clar că o parte din acest decalaj va fi recuperat și de noi. Sigur, și vorbindu-mi despre locurile de practică, despre mobilitatea, de fapt, pe care o vedem în privința studenților, în primul rând, dar cred că vedem o mobilitate și în privința cadrelor didactice, a formatorilor studenților. Așadar, vorbiți-mi despre resursele umane ale Facultății de Filozofie, despre cadrele didactice. Da, cadrele didactice de la noi sunt caracterizate, dacă ar fi să folosesc un singur atribut, din experiență. Și această experiență didactică se îmbină foarte, foarte bine în ultimul timp cu mobilitățile externe. Foarte mulți colegi au colaborări, participări la evenimente științifice și profesionale din străinătate. Mulți dintre ei se întorc cu contracte Erasmus semnate, astfel încât, pe lângă formarea profesorului prin întâlnirea cu colegii de la universități din străinătate, această formare, spuneam, să fie corelată cu deplasări, cu mobilități Erasmus ale studenților. Sunt bucuros să observ și să folosesc în informațiile pe care trebuie să le sintetizăm ca și conducerea facultății, prezența colegilor noștri la colocvii internaționale, la simpozioane sau la întâlniri profesionale de specialitate. Deci o mobilitate a profesorilor, o expunere la multe medii universitare, la know-how-ul de acolo, care ulterior se întoarce și în programele educaționale din facultatea noastră. Cred, eu ce observ cel puțin, este că lucrurile se schimbă foarte, foarte repede, inclusiv în domeniul nostru și inclusiv în facultatea noastră. Felul în care cursurile, seminariile erau predate acum 2 ani, 3 ani, s-au schimbat. Cred că un student care a terminat acum 3 ani ar fi uimit să vadă cum arată programa acum, cam cum se desfășoară acum activitatea didactică. Probabil că același lucru se va întâmpla și cu unul peste 3 ani și tot așa. Deci încercăm să ținem pasul, cred, și prin formările noastre, dar și prin ce aducem înapoi, felul în care vedem orele de curs, formarea studenților, nu? Sigur că da, și e pe undeva firesc, pentru că trebuie să ne adaptăm la schimbările generale din societate care au impus un asemenea ritm. Să ne amintim că acum 10 ani nu existau unele din joburile care există acum pe piața muncii. Așa cum acum probabil nu ne putem imagina ce joburi vor exista peste încă 10 ani, cred. Fără doar și poate. Sigur că da. Adică universitatea a fost acuzată la un moment dat că e mai lentă în dezvoltare decât alte forme sociale legate de cunoaștere. Există
să spunem, câțiva germeni de adevăr în această afirmație, însă trebuie să remarc că colegii din întreaga universitate, dar și noi la facultate, despre Facultatea de Filozofie vorbim, încercăm permanent să ținem pasul cu aceste transformări, care, încă o dată, cred că e a treia sau a patra când spun, dar nu e rău să repetăm, nu, e vorba despre o schimbare de ritm foarte consistentă. Ceea ce mă îndreaptă către implicarea facultății în proiectele sociale, în proiectele comunitare, mai bine zis, în proiectele comunității ieșene, dar cu această temă foarte interesantă vom reveni imediat după pauza publicitară. Am revenit de la teorie la practică cu domnul Alexandru Grădinaru, prodecan al Facultății de Filozofie și Științe Social-Politice de la UAIC Iași. Înainte de pauza publicitară discutam despre implicarea facultății în comunitatea ieșeană și mai ales în dezbaterile actuale din societate. Vorbiți-mi despre implicarea facultății. Ce s-a întâmplat, să spunem, în ultimul an, ca să luăm așa și un segment temporal? Da, au fost foarte multe evenimente, foarte multe forme de implicare în dezbaterile comunitare. Iată, voi exemplifica ca să fie lucrurile foarte evidente. De pildă, organizată la noi, a luat în discuție problema populismului, o problemă redutabilă a epocii pe care o trăim. Chiar în aceste zile se desfășoară tot de către colegii de la sociologie un coloviu național pe tema violența asupra femeii, o temă, din păcate, extrem de dureroasă, dar pe care trebuie să o abordăm. Și frecvent întâlnită, da. Și frecvent întâlnită. Apoi, numeroși colegi, profesori participă constant la dezbaterile care se organizează la nivel local pe diverse tematici. Sunt prezenți nu doar în media atunci când apare o chestiune arzătoare și li se solicită opinia, de pildă cum e cazul intervalului electoral, când colegi de la mai multe departamente își precizează punctele de vedere, dar și la dezbaterile legate de diverse proiecte pe care Iașul sau comunitatea locală vrea să le dezvolte. Am spus că știu bine realitatea acestei facultăți. Mie mi se pare că, mai ales în ultimii 2 ani încoace, implicarea în dezbateri publice a mers așa în două direcții. Pe de-o parte, cred că avem în Facultatea de Filozofie evenimente academice, dar cu posibilitatea de adresare către un public mai larg și avem conferințe foarte multe, cred că una la 2 luni se întâmplă, la 2, la 3 luni. Chiar mai des de sau atât. Chiar mai des de atât, da. Deci conferințe, evenimente științifice la care poate participa și publicul larg. Le-ați menționat pe cele de la sociologie, mai sunt, cred că și pe zona de instituții europene, de tematici europene, sunt și pe zona de comunicare. Da, sigur, am organizat recent o conferință legată de discursivitate, despre discurs în diferitele lui forme. În definitiv, discursul e cel care convinge și îndreaptă masele uneori către anumite acțiuni concrete. Sigur că da, și da. Și ne-am bucurat de o prezență foarte, foarte însemnată. 22 de intervenții au fost, încât, da, dar v-am întrerupt. Avem pe de o parte asemenea activități științifice, asemenea evenimente științifice, pe de altă parte, de o vreme încoace, există și un fel de dezbateri publice, efective, în care cadre didactice din facultatea noastră supun dezbaterii teme de actualitate. De exemplu, anul acesta am vorbit despre fenomenul fake news, care este o realitate cu urmări foarte grave, care nu pare a fi încă ținut sub control. Deci am ridicat această problemă. Am discutat din nou foarte mult despre mișcările sociale, despre implicațiile lor, în general despre civism, teme pe care le-am abordat nu într-o manieră științifică și foarte, ancorată în literatura de specialitate, cât o literatură de specialitate sintetizată, mai degrabă sub forma unor concluzii, și apoi am invitat la aceste dezbateri publicuri diverse,
diverse, de la zona media la zona practicienilor din instituții, studenți, nu doar de-ai noștri, ci și de la alte specializări. Deci mi se pare trendul acesta al facultății, mi se pare unul foarte bun pentru societate, pentru comunitate și este unul care ne scoate din turnul de fildeș al științei și ne face prezenți în locurile în care chiar se întâmplă lucruri, se iau decizii ca urmare uneori a unui grad scăzut de cunoștințe, poate politice, poate sociale în general, nu? Da, sigur că da, nici n-ar putea fi altfel, adică pe de o parte evenimentele academice sunt orientate către un public specific de specialiști care cunosc foarte bine domeniul, iar cele pe care le-ați menționat au o respirație mai largă, iar menirea lor este aceea de a dezvolta partea de cunoaștere și de a comunica aspectele importante care se stabilesc la un moment dat. Apropo de fake news, a fost o foarte bună inițiativă. Felicitări încă o dată pentru ea. A fost un eveniment foarte, foarte drăguț în care, amploarea problemei, în primul rând, cred că a determinat dezbaterea. Și treaba aceasta pe care tocmai am detaliat-o mă duce cu gândul la altceva. Cum dezvoltăm facultatea? Cum dezvoltăm? Ce proiecte de dezvoltare avem pentru anii următori, să spunem? Cred că asta e cea mai grea întrebare. 5 ani, da. Dar da. Trebuie să avem o perspectivă, să știm înspre ce ne îndreptăm, care ne sunt prioritățile. Cred că aș putea să răspund la întrebarea aceasta gândind două aspecte pe care conducerea le vizează în planul managerial. Pe de o parte, trebuie să consolidăm elementele care s-au făcut bine în facultate, să consolidăm specializările și programele de licență, masterat și doctorat. Cred că trebuie să dezvoltăm încă mai bine relația de parteneriat cu mediul economic. Lucrurile funcționează, după cum am discutat deja, dar evident că există un spațiu de dezvoltare important aici. Este posibil pe viitor să existe și programe noi. Nu vreau să denumesc acum la ceea ce ne gândim, este prematur, dar dezvoltarea facultății o vedem și pe linia apariției unor noi programe la nivel de licență, poate la nivel de masterat, care să atragă în continuare studenți. Și continuăm cu implicarea în societate? Da. Planuri concrete în sensul acesta? Da, e clar că din punctul meu de vedere, pe lângă prezența activă a multor colegi în planul dezbaterilor publice, trebuie să implicăm încă și mai mulți studenți. Lucrul acesta se întâmplă deja, dar personal simt nevoia să văd chiar o mai mare implicare și noi să-i atragem, noi pentru profesori. Că ei sunt viitorii formatori de opinie publică, viitorii oameni care, cum spuneam la începutul intervenției noastre de astăzi, a interviului nostru de astăzi, sunt cei care ridică poate cu 1 milimetru, poate cu 2, poate cu 5, nivelul de cultură politică, de cultură civică general, de fapt. Sunt oamenii implicați, da. Da, și sau de profesionalizare a altor zone, zona de analiză socială, zona de comunicare profesionalizată, nu? Fără doar și poate, ei sunt cei care vor conduce societatea la un moment dat și lucrul acesta este decisiv. Pentru el trebuie să construim asemenea forme de implicare în continuare. De altfel, la numeroasele evenimente care s-au organizat în facultate în ultimii ani, așa cum ați menționat foarte bine anterior, studenții au fost implicați și cred că e o linie care trebuie neapărat consolidată și dusă mai departe. Spuneți-mi, un student, absolvent al oricărei specializări dintre cele enumerate la început, după 3 ani de facultate, devine specialist în științe politice, comunicare, relații internaționale, resurse umane. Este efectiv specialist sau are nevoie de altceva, de alte studii ulterioare? Sunt suficienți cei 3 ani?
Se poate aștepta să fie absolut, nu știu, în temă cu domeniul comunicării pe un anumit nivel de complexitate sau trebuie să fie pregătit poate pentru o învățare pe termen mediu și lung? Aici o să vă dau un răspuns extrem de sincer și fără niciun fel de, să spunem, acoperire simbolică. Depinde de jobul pentru care aplică, depinde de domeniul în care vrea să meargă. Sunt domenii care presupun în mod obligatoriu traversarea celor 3 cicluri: licență, masterat, doctorat. Spre exemplu, pentru a rămâne în cercetarea universitară, nu poți preda nici măcar seminar la ciclu de licență dacă nu ai doctoratul. Pentru alte joburi însă, cred că competențele și abilitățile dobândite în cei 3 ani de studiu pot să fie suficiente. Sigur că noi pledăm pentru o formă de educație continuă și pentru dobândirea de abilități și competențe complementare celor de la primul ciclu, de la ciclul de licență. Însă este foarte, foarte importantă modalitatea în care studentul se orientează pe piața muncii. Și încă un lucru foarte important. Universitatea formează cel puțin 2 tipuri de competențe mari. Nu e cazul să plictisim publicul nostru cu detalii de ordin tehnic, dar măcar lucrul ăsta trebuie menționat neapărat. Există competențele de specialitate, e vorba despre ceea ce studentul învață pe nișa proprie pe care el va evolua, ca specialist în științe politice, ca PR-ist, ca asistent social sau ca profesor de filozofie la liceu și știi discipline înrudite. Pe de altă parte, există competențele transversale, nu? Care sunt de folos oriunde vei activa în lumea asta. Nu? Să ai spirit critic, să poți analiza în termenii elementari un discurs, să ai un anumit spirit antreprenorial, să înțelegi, cum ați spus, ce înseamnă implicarea în comunitate, ce înseamnă voluntariatul, să poți să ai o viziune panoramică asupra unui subiect din societate. Toate aceste abilități, toate aceste competențe transversale sunt extrem de utile, fie că activezi la o multinațională, fie că mergi la o firmă locală care se ocupă de serigrafie sau, nu știu, vii la Viva FM pentru a lucra în media. Așadar, 2 tipuri de competențe, 2 seturi de skill-uri profesionale și în timp ce vorbeați dumneavoastră mi-aminteam de un studiu al World Economic Forum, un studiu foarte meticulos realizat care de fapt încerca să scoată în evidență care sunt trăsăturile, skill-urile importante pentru joburile viitorului, pentru următorii ani, exact ceea ce ați enumerat dumneavoastră: gândire critică, capacitate de sinteză, flexibilitate, adaptare la noile contexte, translatarea, să spunem așa, cunoștințelor dinspre diverse zone de înțelegere, de cunoaștere. Sunt lucruri care se creează în ani de zile, sunt competențe transversale extrem de valoroase pe care nu le putem obține din senin, ci accesând și asemenea specializări. Cred că vom încheia discutând din nou despre studenții noștri de la Facultatea de Filozofie. Vorbiți-ne despre dinamismul lor și despre activitățile studențești în care sunt implicați, pentru că până la urmă facultatea nu e doar școală pentru ei, doar cursuri, ci există și o altă parte în care sunt extrem de activi. Învăț zi de zi de la studenți și îmi place să îi văd extrem de dinamici, așa cum ați spus. Ei organizează, și nu e nicio exagerare, o sumedenie de activități pe parcursul unui an. Exemplificați-ne, vă rog, timpul e scurt. Scurt, organizează, de pildă, o gală profesională, cum e cea de la Team Adventure, făcută de Prime, în care studenții învață să creeze produse publicitare și urmează toți pașii unei strategii de marketing. Apoi organizează traininguri, avem și o trupă de teatru studențesc,
Fac workshop-uri pe diverse teme, de la temele de specialitate, precum cum se scrie o lucrare de licență, până la public speaking. De pildă, cei de la Liga, de la noi, de la Liga Studenților de la Facultatea de Filozofie au făcut workshop-uri pe public speaking, până la activități tradiționale, cum e balul bobocilor sau forme de implicare în relația cu liceele. Cred că ar mai fi multe de spus despre facultatea noastră. Din păcate, timpul s-a apropiat de final. Este și ultima ediție, de altfel, din această serie, a acestui sezon, de la teorie la practică. Domnule Alexandru Grădinaru, prodecan al Facultății de Filozofie, vă mulțumim foarte mult că ați fost astăzi alături de noi. Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație. Sper să reveniți la Viva FM, dacă nu, în orice caz, redacția și redacțiile media din oraș cred că sunt pline de studenții și de studenții, foștii studenți de la comunicare. Dumneavoastră, ascultătorilor Viva FM, vă mulțumesc pentru atenție și vă invit să rămâneți în continuare pe Viva FM. La revedere!